Bună ziua, domnul Mircea Stanegor. Spuneți-mi, vă rog, care vă sunt trăirile de astăzi și cum priviți dumneavoastră independența Republicii Moldova? Deci, trăirile sunt ca de fiecare dată, deși nu mai sunt în funcție, emoțiile sunt cele de responsabilitate pentru soarta Republicii Moldova, pentru realizarea aspirațiilor de acum 21 de ani, în vederea creării unui stat prosper, cu oameni înstăriți și inteligenți. Deci, mă interesează cum merg treburile, dacă sunt solicitat de către actuala guvernare, dau curs oricărei invitații ca să mai punem țara la cale, dacă nu, îmi văd de treburile mele, dar sunt cu acele trăiri din 27 august 1990. Care ar fi mesajul dumneavoastră pentru diaspora basarabeană și română? Da, eu deja am avut ocazia. Mă bucur și de acest prilej, ca să-i felicit pe toți concetățenii noștri care din diferite motive muncesc peste hotare, să-i felicit cu prilejul acestei măreți sărbători naționale, să le doresc mult sănătate, să-și iubească în continuare patria, Republica Moldova, în speranța că în cel mai apropiat timp se vor realiza năzuințele noastre și aici, în Republica Moldova, vor fi create noi locuri de muncă, ca ei să se întoarcă acasă, să fim cu toți împreună. La mulți ani! Mersi mult!